Seria Timpul ca aliat. Intro. Există o frică pe care aproape nimeni nu o rostește direct. Frica de timp, nu de ceas, nu de ani, ci de ceea ce credem că ne ia. Ne temem că timpul ne ia tinerețe, ne ia frumusețe, ne ia energie, ne ia șanse, ne ia relevanță. Și fără să ne dăm seama începem să trăim împotriva lui. Ne grăbim, ne comparăm, ne tensionăm, ne corectăm excesiv. Ne forțăm să nu rămânem în urmă, dar poate că nu timpul ne obosește, ci conflictul cu el. Pentru că timpul nu este un adversar, este un proces, nu distruge, transformă, nu consumă, rafinează. Privește natura. Un copac nu devine mai puțin valoros pentru că are mai multe inele. O stâncă nu devine mai slabă pentru că a fost atinsă de apă an la rând. Râurile nu se tem că înaintează. Doar omul se teme de propria maturizare, pentru că am confundat tinerețea cu valoare și maturitatea cu pierdere. Dar poate că tinerețea adevărată nu este despre vârstă, este despre energia interioară, iar energia nu vine din competiție, vine din armonie. Această serie nu este despre a opri timpul, nici despre a arăta mai tânăr, nici despre a nega realitatea biologică. Este despre a învăța să trăiești în acord cu ea. Despre a înțelege că fiecare etapă aduce ceva diferit, despre a descoperi mișcarea care îți păstrează corpul viu, despre a cultiva gândirea care îți menține mintea elastică, despre a păstra inima deschisă fără să devină naivă, despre a iubi fără să te consumi, despre a ierta fără să te umilești, despre a fi bun fără să fii slab, despre a crește fără să te grăbești. Timpul devine aliat atunci când încetezi să-l tratezi ca pe un judecător, când nu mai alergi să demonstrezi că încă ești relevant, când nu mai încerci să oprești inevitabil, când nu mai trăiești din comparație. Pentru că frumusețea care rezistă nu este cea din oglindă, este cea din structură, din echilibru, din stabilitate emoțională, din absența răutății, din lipsa invidiei, din claritatea cu care alegi, din blândețea cu care te porți, din demnitatea cu care înaintezi. O persoană care trăiește în armonie cu sine nu îmbătrânește urât. Se așează frumos, nu se strânge, se adâncește, nu pierde forță, o transformă. În această serie vom vorbi despre timp, dar nu ca despre un ceas, ci ca despre un profesor. Vom vorbi despre corp, dar nu ca despre un obiect, ci ca despre un partener. Despre emoții, dar nu ca despre slăbiciuni, ci ca despre energie. Despre maturitate, nu ca despre limitare, ci ca despre expansiune, despre relații, nu ca despre posesie, ci ca despre armonie, despre viață, nu ca despre o competiție, ci ca despre o construcție lentă și conștientă. Dacă ai ajuns aici, probabil simți că următoarea ta etapă nu mai este despre a demonstra. Este despre a trăi frumos, nu spectaculos, nu strident, nu forțat, frumos, cu sens, cu echilibru, cu maturitate, cu forță liniștită. Timpul nu te consumă, te jlefuiește și dacă alegi să înveți din el, nu vei deveni mai mic, vei deveni mai clar, iar claritatea este una dintre cele mai puternice forme de tinerețe.